Bună dimineața și bine v-am regăsit! Astăzi m-am gândit să ne jucăm împreună un joc în care vom sorta lucrurile care sunt mari și lucrurile care sunt mici. Pentru acest joc, eu mi-am pregătit diferite elemente care reprezintă Crăciunul, umbra de Crăciun, o acadia, cadouri. Aceste, mi-am pregătit câteva imagini mari și de altfel și câteva imagini mici. Așadar, voi grupa într-un coșuleț imaginile care sunt mari și într-un alt coșuleț imaginile care sunt mici. Dar acest joc se poate juca și cu alte elemente din casă. De exemplu, o carte mică pe care o vom așeza la grupa obiectelor mici, dar și cu o carte mai mare, pe care o vom așeza în coșul obiectelor mari, cu orice obiecte aveți la dispoziție. Eu mi-am pregătit două foi colorate, o foaie galbenă și o foaie verde. Pe foaia galbenă voi așeza imagine, respectiv cărțile care sunt mari, iar pe foaia verde imaginile și cărțile care sunt mici. Să începem jocul împreună. Am să iau un cadou. Cadoul acesta este mare sau este micuț? Este mare, foarte bine. Este mare față de acest cadou care este micuț. Cadoul am să-l așez pe care foaie? Pe foaia obiectelor mari, pe foaia galbenă, foarte bine. Acum am să iau acest cadou care este... Este micuț, aveți dreptate. Uite ce micuț este față de cadoul de pe foaia galbenă. Iar acesta îl vom așeza pe foaia verde. Bravo! Acum vom lua o carte. Cartea aceasta este micuță sau este mare? Să vedem. O carte micuță pe lângă cartea mare. Să vedem. Cartea aceasta este micuță sau este mare? Este micuță, aveți dreptate. O vom așeza pe foaia cu lucruri micuțe. Pe foaia verde. Bravo! Iar cartea cea mare o vom așeza pe foaia unde se află imaginea cu cadoul mare. Pe foaia galbenă am să așez lângă. Bravo! Vom mai lua o imagine, un brad. Am în mână un brăduț și am să mai iau încă un brăduț. Să vedem, care brad este mare? Acesta este mare? Sau acesta este mai mare? Care brad este mare? Acesta este mare, bravo! Pe care foaie am să-l așez? Pe foaia galbenă, foarte bine! Iar bradul micuț, pe care foaie am să-l așez? Pe foaia verde, super! Mă mai lua acum o acadia... Și să vedem, mai luăm o acadia. Care acadia o vom așeza pe foaia cu obiecte mari? Pe aceasta? Aceasta este cea mare? Nu, aveți dreptate, aceasta este acadiaua mare. Bravo! O vom așeza pe foaia galbenă. Iar acadiaua micuță o vom așeza pe foaia de culoare verde. Bravo! Acum vom mai lua o carte. Vom lua cartea Coni merge la zoo și vom lua și cartea Umbrela prieteniei. Care carte este micuță? Coni merge la zoo sau Umbrela prieteniei? Aceasta este micuță. Cartea Coni merge la zoo o vom așeza pe foaia cu obiectele micuțe, pe foaia verde, foarte bine, alături de cartea Unde ești, vulpițo? Iar cartea Umbrela prietenii o vom așeza pe foaia unde se află și cealaltă carte mare, acadiaua mare, bradul și cadoul. Pe foaia galbenă, foarte bine! Ne-a mai rămas o singură carte. Să vedem, această carte este mică sau mare? Să vedem. Este o carte micuță sau este mare, la fel ca și cartea Mugli și ploaia?
Este o carte mică, aveți dreptate. Și o vom așeza pe foaia galbenă sau pe foaia verde? Unde sunt lucrurile mici? Pe foaia verde, bravo! Cum vom lua un clopoțel? Clopoțel și o turtă dulce. Clopoțelul este mare sau este micuț? Este mare, aveți dreptate. Îl vom așeza pe foaia galbenă. Uitați, un clopoțel galben pe foaia galbenă. Iar turta dulce, fiindcă este micuță, o vom așeza pe foaia verde. Bravo! Acum vom lua un cadou. Ce culoare are cadoul? Albastru, bravo! Și încă un cadou, tot albastru. Care cadou este mare și îl vom așeza pe foaia galbenă? Acesta, aveți dreptate, îl vom așeza pe foaia galbenă, bravo! Iar cadoul care este mai mic, îl vom așeza pe foaia verde, bravo! Mai luăm un cadou și un glob. Cadoul acesta îl vom așeza pe foaia galbenă sau pe foaia verde? Este un cadou mare sau micuț? Cadoul este mare sau globul este mare? Cadoul, aveți dreptate, îl vom așeza pe foaia galbenă. Iar globul, deoarece este mic, îl vom așeza pe foaia verde, bravo! Mi-a mai rămas un singur cadou și încă un cadou. Care cadou este mare și îl vom așeza pe foaia galbenă? Acesta este cel mare sau acesta este cadoul mare? Acesta este, aveți dreptate, bravo! Iar cadoul micuț îl vom așeza pe foaia verde. Super, v-ați descurcat minunat! Jocul acesta se poate juca cu orice obiecte aveți la dispoziție în casă, cu jucării de pluș pe care le vom grupa, putem să le grupăm după culori, după mărime, jucării de pluș mari, jucării de pluș mici, mașinuțe mari, mașinuțe mici, cărți mari, cărți mici, orice obiecte doriți voi. Abia aștept să văd cum v-ați jucat și voi și sper că v-a plăcut acest joc. Pa, pa!